tătuc oarecum pentru nație, știu, moștenit-o de la Dej, care și-a fost tot așa, o puteri de plină. Asta este gândești din punct de vedere al lui Ceaușescu, care după mintea lui a construit toate lucrurile astea, așa, cizmar, cum a fost el, dictator, a avut puteri de plină, a avut marele avantaj de a avea puteri de plină. Și vezi așa toată evoluția de după, să vezi prin ochii lui oarecum evoluția de după. Sigur că a fost un om perfect nici pe departe. Niciunul nu sunt perfect, adică mai faci greșeli, mai faci nu știu ce, o mai fi murit, o mai fi omorât, o mai fi ordonat pe câte unul altul să-i dea la o parte sau să-i omoare sau să nu știu ce să facă. De așa la nivel de țară, pentru binele comun, faptul că ne-au cam scos pe toți din sclavagism, cred că se poate zice, și din feudalism. Numai să te gândești la chestia astea naționale, gen electrificare, învățământ gratuit și obligatoriu. Apropo de învățământ, îmi vine în minte numai cam ce-a însemnat pentru comunitățile de țigani, mă rog, rom, cum le zice acum, cam ce-a însemnat să-i ia pe toți, să-i trimită la școală și cam ce-a însemnat pentru comunitatea aia. Faptul că cineva chiar o crezut că toată lumea trebuie să aibă șanse egale, că erau șanse egale, puteai să faci facultate, puteai să faci doctorat, puteai să faci ce vrei tu. Gratis toate lucrurile astea, cu locuri în cămin, dacă erai bun, dacă erai pușlama, puteai și atunci, mai greu, dar dacă erai bun, ai bursă, cap-codă și puteai să ajungi. Cea are parte din aia care au fost foarte buni, au ajuns în continuare oameni de bază. Țară și în străinătate, mulți dintre ei. Să vezi așa cu ochii lui Ceaușescu ce-am făcut după aia, adică până la urmă ce-am făcut noi ca nație, că el, pentru el, așa, am înțeles că au făcut puțin acea bani și el, 1.200.000 acolo, mă rog, milioane din alea de pe vremea aia mai valoroase. Dar era mic copil față de ce averi s-au strâns astăzi de pe urma unei țări falimentare, după spusele multora, un morman de fier vechi, după spusele altora. Să vezi cu ochii lui cam ce-am făcut, cred că ar fi așa o chestie, dar dracu, puteți distruge în totalitate, în plenaritate și în mod definitiv tot ce am construit pentru voi, ați construit pentru voi, eu nu m-am pus. Am făcut o țară de la cheie, apartamente la toată lumea, creșe, grădinițe, sistem de sănătate. Duceai la doctor un pachet de Kent sau pentru operație un cartuș un pachet de cafea, cam aia era chestia. Nu compară pachetul de țigări de atunci sau cartușul de țigări cu ceea ce dai pentru sănătate acum și nu te alegi cu nimica. Mă puc amețeala, numai când mă gândesc la toată piața, nu la faptul, nu regretul după Ceaușescu, dar așa neputința de a vedea un popor handicapat, așa, un popor care nu e în stare să-și vadă interesul, un popor care se vinde, un popor în totala lui nepăsare, așa. Ai ajuns dintr-un popor cât de cât cultivat, așa cum era învățământul ăla, într-un popor ignorant, nepăsător, fără niciun fel de viitor generat de propriile puteri, de propria voință. Suntem la voia unora sau a altora. Ai așa senzația de, nu știu, de neguvernare și de nepăsare pentru toată chestia. Nimeni nu interesează nimica. Avem și zicale din astea de luzări așa. Păi capul plecat, sabia nu taie. Să-ți vezi lungul nasului, să stai în banca ta, că stai în banca ta, niciodată nu o să ajungi la tablă și nu o să ajungi măcar la catedră, nu o să ajungi nicăieri când stai în banca ta. Nu știu, poate greșesc eu, dar mie așa mi se pare. Cafeaua de dimineață, toate cele bune la toți.